salutare tuturor! În episodul de astăzi ne vom juca Roblox, ca de obicei, dar vă voi spune ce va mai fi pe canal și multe alte chestii. O să vedeți pe parcurs, dar hai să începem cu un joculeț foarte interesant. Mă rog, nu e cel mai interesant, nu mai știu vorbi. Dați un like pentru omul care nu mai știe vorbi, adică eu. Da, mâine, adică duminică, va apărea un maraton de episoade din Pădurea Făget. Am fost în Pădurea Făget. Va apărea un maraton de episoade, o să vedeți. Ok. Ignorați-mă. O să vedeți, va fi o nebunie, va apărea un maraton, o să vedeți, o să fie multe aventuri, plus chestii, șmecherii cu bățul și alte chestii, o să vedeți. Plus de asta, m-am mai uitat ce o să mai vină în Hogwarts Legacy, jocul cu magie, și vom merge în Forbidden Forest, în pădurea în care nu au voie elevii, dacă v-ați întrebat. Deci, ca să înțelegeți, Forbidden Forest este o pădure în care n-au voie elevii, adică copiii, ca și mine, cum îs eu în joc, doar că noi vom merge și vom găsi catacombe pline de păiangăni. Așa că vom explora locuri și vom găsi multe mistere, plus prietenii noi, plus dueluri. Deci vă promit, fiți atenți, o să facem o bătălie, mamă, o să vedeți, o să fie chestii tare. Mă rog, o să învățăm mai multe speluri, adică magii. Până acolo mai avem un pic, dar vă promit că o să facem multe chestii. Ok? Asta vă spun eu. Mamă, dar deja devine în ce în ce mai greu. Vedeți? Clay, ok. Uitați-vă la ăia de jos ce rapid merg. Doar la bara aia de jos. Așa de rapid merg, deci îmi vine să mor, efectiv. Trece fata aia pe lângă mine de... nu mai știu. O trecut acum pe lângă mine, nici n-am văzut-o. No. Mamă, mergem până la 500. Dați un like. Ce mai primesc? 500 plus speed. Mamă. Hai că avansăm. Apropo, da, vom juca și un joculeț nou. Se numește Plants vs Zombies. După ce terminăm... Oh, ok. Am vrut să spun că după ce terminăm chestia asta cu Roblox-ul, pardon, cu pădurea am vrut să zic, după ce terminăm chestia asta cu pădurea, adică după ce o să pun videoclipurile alea, o să încep o serie nouă cu Plants vs Zombies, o să jucăm și Hogwarts Legacy, alte jocuri, o să vedeți, o să vă placă. Bun. Eu sunt cel mai deștept om, deoarece trebuie să-mi pun peturile. Equip. Equip. Bun. Mamă, uitați-vă ce rapid merg! Oi de capul meu! Trec ca prin brânză. Mamă, am avansat. Dați un like, vă rog. Vă rog, deci merită. Să vedeți. Deci cam săptămâna următoare toată chestia asta o să fie bazată pe... Deci săptămâna următoare o să apară numai videoclipuri de Plants vs Zombies, despre chestii cu școală. Mă rog, o să vă întreb eu chestii, o să vă dau cadouri, așa.
Și Hogwarts Legacy, ce să zic. Dar acum uitați-vă și voi ce repede merg. Am dat ce piesă faină pe fundal. Dați voi un like, dacă nu pentru mine, pentru piesa asta. Vă rog eu. Mamă, mai avem 35 de secunde, aveți acolo sus, unde e mouse-ul meu. Vedeți aici, a? Sus acolo, la autoran. Nu, și acum merge singur. Și vă pot povesti mai mult. Bun. Vreau să vă mai întreb ceva. Așa, dacă vreți 2 sau un videoclip pe zi. Eu aș spune că un videoclip pe zi și din 2 în 2 zile câte 2 videoclipuri. Am și eu cum am programul pentru că am fotbal și mai multe chestii. Dar chiar, eu vreau să mă fac și fotbalist. Oh my god, ce pet fain am primit. Îmi pare rău. Oh my god. Acum dă pe butonaj. Fiți atenți, facem aici. Mamă, ne îmbogățim, o să vă placă. Auziți mouse-ul meu? Am 6000. Bun, am pornit. Uai, de capul meu! Voi vedeți ce rapid mergem! Ok, stai să ne luăm și premiile. Ok, o pe bocu, mă ce? 45k. Păi du-te, frate, ce e ăsta? 50k speed! Oh, terminăm! Terminăm! Ești nebun! Terminăm! Fiți atenți! Terminăm acum! L-am terminat pentru prima oară! Wow, ce rapid mergem! Wow! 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 Deci, obiectivul pe ziua de astăzi l-am îndeplinit. Uitați-vă ce rapid mergem! Uitați-vă ce rapid mergem! Mamă! Mamă, de jocul ăsta, nu vedeți. Apropo, da, episoadele cu Hogwarts Legacy vor fi de maxim 13-14 minute, adică nu le voi face mai scurte. De exemplu, poate de Plants vs. Zombie le fac de 8 minute, cine știe. Vedem cum am și-o timp, depinde de fiecare, dar uitați-vă cât de rapid mergem, 35 de secunde. Ok. Vreau să vă spun că dacă îmi dați subscribe, deci vă rog eu să-mi dați subscribe. Atâta vă doresc. Viață sănătoasă și să-mi dați subscribe. Wow, mă! 7, hai să vedem dacă facem în 5 secunde, nu cred. Hai să vedem. Păi nu-l facem. Dar fiți atenți că o să-l facem. Fiți atenți că ne luăm aici peturile noastre. Ăsta cu 5000. Epic! Wow! Bun. Ne-am consumat toți banii. Din păcate. 12k. Îmi pare rău. Hai să stăm aici la linia de start. O să vedeți, după, mă rog, Hogwarts Legacy, vreau să vă spun că este foarte lung. După ce îl terminăm, adică poate în anul 2025, o să vedem, noi poate facem o serie cu un alt joc. O să vedem, o să vă placă. Apropo, da, pe canalul ăsta nu se înjură.
Asta am vrut să vă spun. Nu se înjură. Ce poțiune? You got a wind potion. Mam. Nici nu știam de astea. Uitați-vă. Mergem cu viteza luminii. Aplauze. Deci Sofia aia merge cu 98, aproape 100 de mii. Și noi avem doar 64 de mii. Deci nu mă, bă. Ok. Acum mai povestim. În alte episoade de Roblox, cel mai probabil o să vă spun trăznel de la școală. Asta în cazul dacă nu mai fac episoade. Adică dacă nu-mi dați like și nu vă abonați, nu o să mai fac videoclipuri de Roblox. Glumeam, o să fac. Dar eu vreau să vă abonați, atâta vă cer eu, mamă, nebunie aici. Autoclicker. Normal, 400 de Robux. Tom. Ai, am dat decline. Băgame. Friend request. New friend. Am un prieten nou. Bine! Obiectivul pe astăzi, am uitat să spun, am vrut să spun că obiectivul pe astăzi este să ne facem un prieten. Facem și o serie de asta în care avem un episod cu un joc diferit pe Roblox și avem câte un obiectiv. Ce ziceți? Sper să vă placă. Mamă, deci trecem ca prin brânză, bă. Nu, n-are șanse nimeni. Bun. 30.000, ok. Pot să... Bă, puteam să merg de mult la următoarea insulă. Doamne. Am nevoie de ce... Ok. Oh my god. Ok. Aici avem mult mai mult nevoie. O să continuăm poate și în alt episod. Nu uitați să apăsați pe butonul de like și pe butonul de subscribe, pentru că mai facem încă un race și terminăm episodul. Auzi mouse-ul meu. Wow! Mamă! Uitați-vă și voi. Nebunie. Genial. Uitați-vă și voi. Bătă. Și piesa e faină. Mă rog, nu pot să zic că e cea mai faină pe care am auzit-o eu. Da, dacă mă înțelegeți. Nu e cea mai faină. Sunt atele mai faine. Uitați-vă, bă, dar parcă o trecut jumătate de oră, măi. Zici că am jucat jumătate de oră și încă abia 14 minute au trecut. Bă, timpul ăsta parcă trece uneori mai rapid, dar uneori mai încet. Nu știu cum să vă spun. Bă, mă trece unul, m-a trecut unul. Ok, deci, în videoclipul următor, quest-ul nostru este să facem 100k viteză și măcar să luăm 3 peturi. No. Asta este quest-ul nostru. Da. Cam asta este quest-ul. Da. Dacă mai vreți joculețe, îmi spuneți. Mai facem și secundare, alea mai încolo. Dar cam atât a fost cu episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like. Iar noi ne vom vedea data viitoare. Cu voi a fost Edi Playground. Pa, pa!